Păi iau eu pe mine, Dane. Iau. Mi-asum eu. Iau. Și eu. O să ne spună ei, pentru că vin amândoi de data asta, Michel și Laurențiu Nedelcu. Casa mea încânte cu ample, e o caldă melodie, casa mea. Eu sunt sufletul din ea, ea însă-și viața mea, viața mea cu tot ce-i bun în ea. Să rămână, să trăiți, bine. Bună seara, bună seara. Ați venit scump la vedere, dumneavoastră. Sunt cam scump, da. Bine, mereu erați în culise, dar acum și în lumina reflectoarelor. Ce faceți? De ce vindeți casă? Cine răspunde primul? Am vândut-o, deci. De, așa, de ce? S-a încasat. S-a încasat. De ce? De ce? De ce? De ce? Totul se leagă în povestea mea cu Ovidiu. Așa. Când am făcut schița și am vorbit cu arhitecta, voiam un anumit număr de metri pătrați. Da. Ea a înțeles, adică a înțeles. Schița a ieșit cu câțiva metri pătrați sub, pentru că eu voiam să fie utili, iar dânsa i-a făcut construibili. A... Iar nu ajunge dressing. Și pentru atâta lucru? Păi eu nu am aflat în prima fază, ci când în momentul în care a trebuit să calculăm câți metri avem nevoie de parchet, de grese, de faianță, și adunați nu-mi dădeau cât trebuiau. Pentru că eu am fost de foarte puține ori la casă să o văd și oricum nu puteam să văd din ochi dacă este plus sau minus. Iar când am văzut, din momentul ăla pur și simplu nu mă mai puteam odihni. Știu că pare ciudat. Și cât e în minus? Undeva la 30 de metri. Cât? Undeva la 30 de metri. 30? Da, dar împărțiți pe camere, îți dai seama că nu îți dai seama la o cameră, la o cameră. Nu, că doar dressing-ul lipsește, adică nu e. Nu, îl avem dressing-ul, dar... Avem, dar e foarte mic. Mă rog, deci acolo ar fi, că la camere nu... Asta e. Și următoarea va fi lângă sau cum? Da, exact, vecini. Suntem vecini. Am înțeles. Mamă, iară luat de la zero, dar abia o terminați. Păi, de data aceasta, las pe soțul meu să spună ce vrem să facem. De data asta vrem gata făcută. Și o punem acolo, direct, cu elicoptere. De data asta vrem să facem una mai mare, undeva la vreo 300 de metri pătrați. Asta am înțeles că mai mare, că ăsta e și motivul. 300 de metri. E un alt design. Da, da, tot de la zero ei, tot stres, tot muncitori. La noi se vinde tot, în afară de familie. La mine totul se vinde, în afară de familie. Sper să nu mă audă bunica mea. Nu atașați de lucruri. Nu, toată lumea ne spune, de, deci nu ne atașăm de lucruri. Deci de lucruri. Înțeleg că o faceți și pe aia și când va fi gata, o să constatați că cine știe ce are mai puțin și o vinde. Să poate. O vinde, dar și nu va apuca să construiți case. Ia asta m-am liftit la ea. Păi, adică de ce să o vindeți tot timpul pe a voastră? Vindeți case. Proiectul este făcut acesta pentru 4 case. Da. Doar că am vorbit cu niște prieteni care sunt în domeniu și mi-au spus că griul antracit nu merge, pentru că lumea nu este adeptă a acestei culori. Ca fapt divers, noi am vândut casa și celelalte case care sunt în rând cu lumea încă nu sunt vândute. Am înțeles. Dar mie se pare că griul antracit este o super culoare, adică mi se pare că și foarte pretențioasă. Asta e cu totul altceva, dar mi se pare o super culoare. Griul ăla? Da, mie îmi place teribil de tare. În realitate este mult mai frumoasă culoarea și oricum sunt foarte multe geamuri. Proiectul acesta l-am făcut eu. Într-o seară m-am enervat. Dar ați dat-o la un prieten pentru că n-a fost la vânzare, nu? Sau cum? La niște oameni, da, sunt deosebiți. Adică le-am dat-o cu cea mai mare plăcere. Că doar nu spuneam că, nu sunt deosebiți. Nu, dar știi cum e. Nu, dar important. Simți omul până la urmă. Da, e important și pentru că vei sta acolo. Cumva, adică faceți casa voastră lângă fosta casa voastră. Deci dacă o dădeați cu Ivan Asol, vă făcea singur rău, cumva. Da, aici avem jumate-jumate, într-o parte, într-o parte, la dressing. Jumate-jumate, cum unul într-o parte? La dressing-ul. Ok. Am crezut că aveți apartamentul tău și apartamentul ei. Da, arată frumos și varianta nouă. Mă rog, na. Eu mă plictisesc foarte repede. Mă gândesc doar la stres, că e un stres să construiești o casă. Este un stres. Și în momentul în care o termin, pare că te-ai liniștit. Gata, mă, m-am liniștit, m-aș ieși eu la casa mea. Și după aia... Păi te gândești ce să mai faci. Îți trebuie un motiv... Exact asta vreau să spun. Îți trebuie un motiv puternic să te apuci, adică să o abandonezi. Asta cu 30 de metri poate fi.
Deci dar când... voi aveți trei copilași mici, adică... Noi am crescut cu conceptul ăsta, casa părintească, știi? Nu, dar... Ce mă rog, să le zici copiilor fac... când cresc mare? Uite, asta, casa nu era, asta nu era părintească. Era care e casa părintească? Da, era făcută pentru ei. Care e casa părintească? Că ce mașină. Cartierul ăla e în casa părintească? Da, da, e, e bine. Eu mă plictisesc foarte repede și am nevoie mereu de adrenalină. Eu nu știu ce-i liniștea, așa că... Vorbiți limbi străine cu mine, sincer vă spun. Ok, hai să trecem la lucruri care poate îți fac, adică mă rog, nu că îți fac plăcere mai mare, dar poate nu, nu necesită atâta stres. Programul despre care vorbeam data trecută și spuneam că poate reușim să vorbim aplicat pe o persoană normală, cu un program de muncă normal, să zicem. Lucrează la o multinațională de la... Trezește la 8, de la 10... De la 9 la 5, la 6, da. Cum ar trebui să fie, să nu o ia razna din cauza stresului, să nu se îngrașe, să nu... ce să fac? Ce să mănânci? La partea cu stresul nu pot să ajut din planul alimentar, pentru că aici este vorba și de terapeut, dacă chiar are nevoie. Și cred că e foarte important să vorbim, în primul rând, despre disciplina despre care am vorbit și data trecută. La aia mă gândeam, să disciplineze și da. Stresul cumva. Și cred că ar trebui să învățăm să împărțim, în primul rând, mesele. Nu neapărat ce să mâncăm. Și aici am învățat să nu mai fac greșeala de a prezenta ceea ce mănânc eu. De ce? Toată lumea începe să mă copieze și mănâncă ce mănânc eu. Dar noi nu suntem aceeași persoană. Și atunci, dacă încep să mănânce ceea ce eu le zic, de exemplu, azi am mâncat omletă cu ovăz, toată lumea începe să mănânce omletă cu ovăz, dar sunt persoane care nu tolerează omleta sau ovăzul. Și atunci au niște probleme. Și da. Cad eu la mijloc. Și atunci ar trebui să le împărțim puțin diferit, astfel încât dimineața să mâncăm cam ceea ce ne place și ce avem poftă, chiar și carbohidrați în mare parte.